Salutare! Nu știu cine era, dar s-a bucurat că ne-a văzut, așa că salutăm și iubim și urmărește-ne și lasă-ne un coment. Aveți grijă să semnalizați din timp, să filmați din timp, să vă aprinde stopurile, pentru că e posibil să fiți, a fost ceva accident, a fost și ambulanță. Ce semn a făcut să opresc? Ce mă prost, ce m-a umilit? Uitați ce bine arată și ce groasă ea în sine. Și o porție adevărată de smântână și pâine de casă. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine Alex și Iulia, aici pe motor. Vă luăm cu noi la o plimbare. Unde mergem, Iulia? în Bucovina, În Bucovina. Ești fericită că mergem în Bucovina? cea mai fericită. Da, mergem să vedem Bucovina, mergem la părinții mei acum cu ocazia weekendului ăsta prelungit. Și am zis, dacă tot mergem, e frumos afară, avem 27 de grade, deja la ora 10 e foarte frumos afară, ca să zic, că deja șfițuim un pic în traficul ăsta de ieșire din Cluj spre Dești. Am zis că numai bine e weekend de mers cu motorul, după atâtea săptămâni continue de ploaie, numai bine scoatem motorul, poate ieșim și mâine la o tură, mâine ar fi, cum ar veni a doua zi de weekendul prelungit, poate scoatem și mâine motorul acolo la o tură prin zonă, mai vedem ceva prin Bucovina, mai facem un episod din sezonul Bucovina, că n-am mai făcut de mult. Deci da, chestii de genul ăsta. Și mai bine, pe uitare, nu, pe 3 zile, nu trebuie să ne luăm multe bagaje, avem numai copii, subvențiile laterale, ele sunt închise, sunt goale. Și efectiv cum ar trebui să fie un weekend prelungit. Pisicine am lăsat și noi acasă, să tragem, nu știu, vecini de ei, ca să putem să ne și odihnim 2 zile, să dormim mai mult, să nu fim treziți la 6 dimineața, că unul i-a numit Zoro, este foame, deci chestii de genul ăsta. Cum îți dorești să fie mai bine un weekend prelungit? Mă, că interesant e că văd că pe partea asta, pe salutare colegii, ne întâlnim cu foarte mulți motocicliști care merg spre Cluj. În loc să plece, mă așteptam să fie mai mulți care plecăm în dimineața asta spre Cluj, dar văd că nu. Hai, a venit ceva în bătăie. E un pic de trafic intens raportat în față pe aici. Mă gândesc că nu suntem singurii care ne-am gândit să plecăm weekendul ăsta în direcția asta, Dej, Maramureș, Bucovina, Bistrița, toată partea asta. Dar sper totuși că după Dej să se mai libereze un pic, să ne mai triem de acolo, să mergem în părți diferite, că nu am chef să mergem chiar așa până la Vatra Dornin. Da, anyway, asta e. Noi plecăm din Cluj acum, direcția Dej, v-am spus. După Dej o să luăm Beclean, Bistrița. După Bistrița o să trecem ar fi cunoscutul Pasticuța. Și după aia Vatra Dornin și tot frumoasă o să stăm în casă să ne relaxăm, că la Dorna e răcoare. Dar bine, la Dorna niciodată nu e tare cald. Noi o să stăm acasă să ne răcorim, să ne odihnim un pic și noi ne vedem mai încolo un pic de pe traseu. Dej, sau cum e cunoscut pe plan local, orașul luminilor. Iulia, dacă ar trebui să descrii Dej în 3 cuvinte, care ar fi ale? OMV și Kaufland. OMV și Kaufland sunt 3 cuvinte? Da, OMV și Kaufland, corect. Mă bucur că Dejul acesta au lăsat o impresie așa bună asupra ta. Asupra mea. Da, deasupra ta. Dar da, am ajuns la Dej, primii 50 de kilometri, nu s-a întâmplat absolut nimic interesant, e surprinzător de cuvinte lumea, nu știu de ce, din cauza că probabil erau multe poliții pe Waze, maybe, pe salutare! Nu știu cine era, dar s-a bucurat că ne-a văzut, așa că salutăm și iubim și urmărește-ne și lasă-ne un coment. Și de un share pe Spor la muncă, că nu eu era și spor la muncă, da, el lucra din greu față de noi care consumăm cauciuc și benzină degeaba. Nu degeaba, dar consumăm cauciuc și benzină în ritm de călătorii, nu în ritm de business. Da, asta fiind spus, se ziceam că nu s-a întâmplat absolut nimic interesant și că probabil din cauza poliției de pe drum au fost câteva marcare pe Waze, pe acest carburant pe care puteți să luați și voi cu 30% reducere cu codul Alex pe motor. Și mă gândesc că, na, știți cum e la noi, românul se duce doar cu jorlia și probabil de-aia a fost așa de liniștit traficul, dar într-adevăr, na, ca prima zi dintr-un weekend prelungit, destul de aglomerat pe aici. Da, ce să faci? Asta este, că oricum nici nu trebuie pe aici o stradă
de Cluj Județ și le place să stăm aici în aglomerație. Salutare! Da, it is what it is. Mereu de pe deja acum v-am mai arătat vouă, venind încoa despre Cluj, spre Bucovina, spre Vatra Dornic, avem două scurtături și prima o să fie imediat pe dreapta. Aici, pe varianta Dejului, exact înainte să se termine varianta, trebuie făcut o dreapta peste, da, mute și eu simt. Trebuie făcut o dreapta peste calea ferată, aici, și chestia asta o să vă scurteze cu câțiva kilometri. No, pe vremuri era și mai puțin trafic pe aici, între timp s-a mai aflat de scurtătura asta și destul, nu e foarte aglomerat, dar da, nu o să fiți singur vehicul de obicei. Da, ăsta, salut! Da, ăsta o să vă scoată exact înainte de Beclean, de unde și de pe scurtătura asta mai sunt câțiva kilometri până la Beclean și asta e prima scurtătură pe care o să vă arăt eu în spre Vatra Dornei, o să mai fie una dată după Beclean și aia este așa și mai epică. Chiar așa, care dintre trasee îți place mai tare, Iulia? Care de scurtături? Ca view, ca vederi, ca... Păi cealaltă dintre Beclean și Bistrița, ce Cealaltă e mai faină, nu? Da, și îmi place aici. Nu-ți place deloc? Circulă prea tare, e mai aglomerat, circulă tare, drumul e îngust. Da, e adevărat și destul de și murdar că e aproape sat după sat după sat și da, știți cum e scos tractoane, mașini mari, uitați, scos într-un nisip. Vai da, pute Dumnezeule, ce bine că nu trece mirosul pe cameră. Cred că Ce e prăștie. păcat! Ce păcat, da. Ce bine că să nu simte și oamenii de acasă, să nu treacă prin suferința prin care trecem noi. Au, ce m-a lovit ceva în gât. Nu știu, dar pentru mine miroasea copilărie nu e așa de rău. Copilăria la țară. Da, m-am prins. Toată copilăria mea, să știți că n-am crescut într-un grajd. M-am prins. Și nici la bloc nu aveai balegă în casă. M-a lovit ceva în gât. Bă, că nu e adevărat și acum sper că mă închid. Și sper că ce m-a lovit în gât nu e încă viu și nu mi l-am închis în geaptă. Să mă mai și muște sau ceva. Oh well, it is what it is. Parcă e prea fain și cald afară ca să mergi tot în niște propuri. Mai ales că nu mergem foarte tare, uite avem 70-80 la oră pe aici. 28 de grade afară, merită un pic să fii deschiat, numai că na, riscurile de rigoare, că sunt multe plante sălbatice pe aici, deci multe viețuitoare, care te mai bălesc în cască, în piept, de tăia. It is Detalii. what it is. Da, exact. Asta e viața de motociclist. Ziua tristă era mai trist. Cum? Eu n-am auzit. Am zis ziua trist, seara mai trist. Da, ziua trist, seara mai trist. Nu, Doamne ferește. Bine, aia de fapt se întâmplă, să poate aplica ziua trist, noaptea mai tristă, în condițiile în care ziua aia și noaptea aia sau ziua aia măcar nu ai fost toată ziua pe motociclete, da, aia e de înțeles. E ziua trist și eu sunt trist în zilele în care trebuie să stau la birou să muncesc în loc să mă dau cu motorul. Și noaptea și mai trist, da, într-adevăr. Doamne, Doamne! Da, dramatic, foarte dramatic. Dar astăzi nu sunt trist deloc, avem tură de 200 de kilometri, mai mare drag. Și sigur mai ne așteaptă și cu mâncare bună, deci o să se termine apoteotic. Sau mă gândeam varianta B, Iulia, când aterizăm în Dorna să te scot la o ciorbă de burtă bună. Ce să facem? Când aterizăm în Dorna să te scot la o ciorbă de burtă bună, cu ardei și cu smântână. Dacă nu are maică ta acasă, da. Bine, o să interogăm. Dar ciorbă de burtă sigur nu are acasă. Deci o să putem și... Da, dacă vrei. Da, sună bine? Sună minunat, dragilor, deci rămâneți până la final ca să vedeți unde duc pe Iulia la o ciorbă de burtă bună în Vatra Dornei, ca să știți și voi când aveți întâmplă. Am primit de la Lone Rider gentuța asta de sticle de apă care e pe sistem mole și Iulia aici e foarte fericită și acum cere pauze de hidratare. Peste păr, da. Ce-ți deschise aresile, da. Păr de pisică ai? Ai. Bun. Suntem aici la Câțu.
câteva kilometri de Beclean și chiar de aia am oprit ca să bem niște apă, că acum e super la îndemână să o ținem în asta. Mai ales că suntem doi, nu avem cum să purtăm rucsacul plus cât de hidratare. Și chestia asta e foarte utilă. Știți vorba mea, da? Nobody likes a dehydrated bitch. Beți apă când sunteți la drum. Trebuie să bei apă înainte să-ți fie sete. Corect. Stai așa, să dau motorul mai în spate, că spărâpă. Și practic cu ambele picioare jos în momentul ăsta. Da. Să-mi pun ochelarii. Tulululu. Tulululu. Dacă ai zis ceva, n-am înțeles ce. Ziceam că să-mi pun și ochelarii. Pune și tu, dragostea mea, ochelari. Și vamonos! Hai să dăm bice spre ce? Următoarea oprire la pistița la benzinărie, că aș vrea să și beau ceva rece pe lângă apă. Poate ceva cu cofeină, așa de drum, de șoferit. Știi cum zic? Da. Bun, hai. Asfaltul scat să avem în continuare. De ceva te rog. Ceva te rog. Ok. E bun? Da, că dacă mi-am scos un dop, trebuie să reglez Dar de- volumul. Ți-ai scos că te mănâncă? Da. Am înțeles. Și fiți atenți aici, după ieșirea din Beclean și Vicii și Intereagul, următoarea localitate din Beclean, aici undeva la stânga, e a doua scurtătură pe care mergem noi de obicei. Și foarte interesant că văd că nu arată că e o poliție acolo, văd că știu să văd dacă chiar este. General se circulă destul de tare pe asta, nu e foarte aglomerat, dar se circulă tare pe data asta, cel puțin prima parte, acum minută de scurtătură. Și chiar îți curios dacă o băga poliția acolo să stea de pas, da? Vedem imediat. O să trebuiască să facem o stângă, aici am zice Waze-ul, în 300 de metri. Aici după aveți grijă să semnalizați din timp, să filmați din timp, să vă se aprinde stopurile, pentru că e posibil să fiți... Noi acum e destul de liber, pe ambele sensuri se pare că s-o eliberat, dar de obicei e destul de aglomerat pe aici, ceea ce înseamnă că vreți să semnalizați din timp că aveți intenția de a face aici stânga, știți? Albine spre pentru a cască. Dar multe pe aici au fost și accident, au fost și ambulanță. Și nenea asta pe burta pe pară se răcorește, da, se poate să faci ceva cu tine. Ce semn mi-a făcut să opresc? Ok. Nu știu ce s-a întâmplat. Tu ai vreo idee ce s-a întâmplat? Nu, nicio idee. Mă gândeam să nu-i se fi făcut rău cuiva. Da, dar pentru ce vine poliția, știi? Poliția, da, ori s-ar fi certat între ei, cum se mai ceartă Se pe terenul poate. meu, că terenul tău, că mi-ai cosit pe terenul meu și pe a tău și nu știu ce. Da, dar atunci totuși de ce să fie ambulanța, știi? S-a certat așa de tare, nu? E altceva să... Trebuia să oprim, să dăm... Era să zic să dăm geamul jos, să întrebăm, să dăm casca jos, să dăm viziera sus și să întrebăm. Da, anyway, problema lor nu e problema noastră. Problema noastră e că mai avem o oră și 44 de minute plus o pauză de când ceva rece până la ce oră, bă, de burtă, ca să vă arăt exact. Să mă duc foarte normal de lor, din unul la mână și doi la mână, uite ce frumos e pe aici. De-aia îmi place de așa tare. Ce? De-aia îți place ție așa tare, nu? Cât e de frumos pe aici. Ah, da, e foarte frumos. Da, da. Și acum mai ieșim din el. Mamă. Ți-a plăcut? Ce? Ce prostit! Păi nu era bump. Nu era. Cum era bam? Și ce a simțit atunci? Nu era. Păi Nu era. ești obișnuit de ani Da? zile să fie acolo, dar nu mai este acum și Ah. pare că e pictat în așa fel ca un bump, că tot timpul și în mașină și așa, când suntem cu motorul pe aici, trece mai încet. Am înțeles. Dar nu este. Ce mă prost? Ce mă umilit?
Sincer. Mai este parcă unul mai Păi jos. sunt, aici chiar este, aici știu că este. Uite că n-ai indicator. Ai trecere de pietoni. A, uite Măi, cum ai. ui. Da, aici era. Cum? Așa, Era mai jos indicatorul. eu ți-am zis. Acum e prima dată când mă ridic în picioare complet cu înălțătorul de când m-am montat la ora moto înălțătorul de ghidon. Și da, într-adevăr e mult mai bine cu el la înălțimea mea. Acum voi nu-l vedeți că mi-am pus gentuța asta de ghidon. Da, în spate am înălțător. Și din două bucăți, e original, de la BMW, mi-au venit cu motocicleta, numai că ei nu l-au montat și l-am dus la Bora Moto, mi l-au montat, că simțeam că am nevoie de el, dar am vrut să merg ceva timp ca să fiu sigur că am nevoie de el. Și l-am montat și mă simt semnificativ cu el mai bine. Opa, Giovanna! Nu, nu joianele, cum le zici la oi? Mioarele, mioarițele! Și cățela, cu cățelul am emoții. Da, Cățelul ăla ne mănâncă, da. Da, astea ce frumoase soițele. Sigur nu vrei să crești noi capre la bloc, căpriță. Și erau și miei, spun. Vreau să mie iubiții. E faină trecerea asta de făcut cu motorul. Ai un pic așa de virajare. Da, de fain drumul. Da, Mai ales aici pe coborâre înapoi, cum e umbră. da, da. Bine, e problematic pentru mine că e umbră soare și nu văd ca lumea asfaltul. Da, e ok că văd eu. Da, și ce mă știu că vezi tu, dacă e ceva nisip sau pietrici pe curbe. Na, asta a fost curbitura numărul 2. Hai să mergem la Bistrița, că mai avem câțiva kilometri. Și să ne așezăm să bem ceva rece, poate să snegluie ceva Iulia. Iulia zisă devoratoarea de sneguri. Și după aceea să ne continuăm drumul spre Bucovina. Și iată-ne, dragilor, la ieșirea din Bistrița. Trecut și peste ultima parte nu știu ce vreau să zic, am trecut și peste varianta Bistriței, că drumul, scurtătura pe care tocmai v-am arătat-o, venind de la Beclean spre Bistrița, se scoate exact pe centura Bistriței și noi am traversat centura Bistriței. Acum am revenit pe traseul normal și acum o să intrăm aici să luăm o mică pauză, că aici este o mică terasă, unul mai șmecher ca altul, parchează. Și este o mică terasă și umbră sub copacul ăla să lăsăm motorul și să bem ceva rece, să ne mai hidratăm încă o dată, pentru că v-am zis, nobody likes a dehydrated beach. Și o să ne hidratăm și noi un pic cu ceva cola, cu ceva cofeină aș vrea. Iulia, stai o secundă, te rog, o să las piciorul jos și poți să cobor tu, poftiți, și o să trag motorul mai la umbră. Ce-am făcut? Am băut un suc, băut o apă minerală, Am dus la baie, ne-am răcorit. am mâncat un cârnaț. Am mâncat un cârnaț. Tu ai mâncat un cârnat. Cârnăcior la vremea lui. Un stick de la cârnat. Și gata, pauză. Iar am prins bine. Să mut motorul cu fața înspre ieșire. Ce ai Și zis? o să mut motorul cu fața înspre ieșire. Și după aia poți să te sui. Că sunt un pic cu botul în vale. Și trebuie să dau cu spăticul. Bun, frumos la Bistrița, mai venim pe aici. Câte grade sunt? 30 de grade la umbră. Aici. Hai, nu nimic, acum avem 20 de km și începem să trecem pasul de Huța. Și sper că acolo se mai răcorească un pic. Da, uite ce se întâmplă aici, la baza de Huții, că am continuat să zice, să la ticketing of Da, din păcate, asta e unul din marile dezavantaje ale Târguței, pentru că e frumos, e foarte încărcat cu trafic mare, vedeți și în față de birou, ăsta să sunt de la birou, ăla, și avem seri când e super aglomerat. Am pățit data anul trecut, cred că veneam și se întâmplă pe aici. O spart, ok, o spart, pe sensul ăla, bun, stilăs că să țin minte, pentru a întoarcere. Da, ați văzut de ce era spart, nu se duce la...
Văd că se lucrează la drum, dar aia ziceam, am avut o dată o tură când a venit seara de la Matador inspectorul și mai țin minte anul trecut, Iulia. În Era ce? ieri. Când a venit anul trecut de la Dorna cu motorul seara, era ceva miercuri seară, tot așa peste vară și era tir după tir după tir, deci efectiv Da. nu puteam să depășesc, nu puteam să opresc, nimic ca să mă scap din coloane de tiruri, că erau efectiv tir după tir după tir, dar da, aia vreau să zic. Super aglomerat de trafic mare venind dinspre Moldova, Bucovina și înspre Transilvania. Și când zic Moldova, mă refer și la Moldova, regiunea românească și Moldova, frații noștri de peste Prut, Republica Moldova. Da. Da, de făcut tare fain de produs. Imediat o să lățească aici la 4 benzi, la 4, nu la 4, la 2 la oricare și una la coboră de la 3 benzi. Și, da, în general, deși fac pe toată mă anunț Waze de Shaki Construction în față. S-a renovat mult până anul trecut pasul de Buța pe partea Picovinei, pe partea Suceavei, din vârf spre Vatra Dornei. Și văd că anul ăsta, uite, sunt multe marcaje cu construcții pe partea asta, că s-ar putea și pistuțenii să se fi băgate la renovat partea lor de drum. Că nu mai fost făcut de mulți ani. Vedeți, uite din peticit și pe două și de nivelări. Hai, mișcă. Așa. Da. Deci, clar, s-au băgat și pistuțenii să-și facă jumătatea lor, dar sper că fac numai complet, nu doar cum se pare în momentul de față când mă peticesc. Că te peticesc de 20 de ani. Ar fi cazul să și refacă asfaltul ăsta. Trebuie avut mare grijă cu uite, mai trebuie să fixăm cu aia. Cu pietrișul ăla în față, noroc că am avut spațiu de mașina asta, să ies în stânga, să-l ocolesc, să tai un pic curba, că nu era fain să intru așa înclinat, dacă în pietrișul ăla, dacă nu-mi dădea seama din timp. Deci, da, un pic de grijă trebuie avut și anul ăsta. Că și anul trecut când am fost la același lucru, că încă să lucram pe partea de Bucovina, de Suceava. Și v-am zis de grijă și văd că și tura asta e la fel, numai că tura asta trebuie să avem un pic mai multe grijă pe partea pistății. Dar oare noi am fost anul trecut cu motocicleta la Dorna? Da. Sau acum 2 ani? Am fost anul trecut, am fost așa. Mai ce mi s-a uscat betul dintr-o dată. No, yay! Da, a fost anul trecut, cum să. Oare mi-a dat muscă în gât? Bă, grijă la cățel, vă rog eu frumos. Cățel, avea grijă și tu. Ce să Te rog, iubitul. Oh, cățeluș, ce frumos! Da. Ce? Ai văzut ce groapă era pe stânga? Nu, mă uit în față, nu pe curbe de genul ăsta. Nu prea am permis să-mi iau ochii de la drum. Frumos, tare frumos. Cât o aveai o zile să susțin că zona asta, pasul ăsta, Ivuța, seamănă foarte tare și partea la exact cu coborii mei de Levatadori, sărbăcele alea, seamănă mult cu Austria și cu Elveția și... Bine, în afară de să nu cumpără partea de arhitectură, casele de aici, ți sau cu casele din Austria sau curțile de aici, se zice, ogradele de aici din zonă, dar pentru că au fost destul de frumoase și decorate, din păcate ce mă supără de tare pe aici, pe zona asta, că sunt foarte multe animale abandonate și câini și pisici în oraș, câini și în oraș și în afara orașelor și să vedeți de obicei dacă opriți prin parcări de genul ăsta, cum e parcarea asta de tiruri de aici, imediat se vine la volumul 2 câini, probabil acum masaj cu nu știu cald, și imediat și parcarea următoare pe partea cealaltă să vă arăt din prea mai din după vine să moară mare, la fel și acolo să nu permite să fie căței. Da. Și așa, că parcă pe cât e de frumos, na, curțile, casele, natura și astea strică un pic. Oamenii sunt așa, în așa fel.
Cum se numește unde oprim acum? Nu știu cum se numește. O să ne uităm când ajungem. Nu știu care e numele oficial al restaurantului. Dar dacă te interesează, caută-l la intrare în Dorna. Casa Pe stânga. Bucovineană, nu? Casa Bucovineană. Așa, acolo mergem. Să mâncăm ciorba de burtă. Haideți, domnișoară. Să nu mai zăbovim. Da, ne apropiem cu pași repezi de finalul excursiei noastre, dar nu înainte de a vă arăta ciorba de burtă pe care v-am promis-o la restaurantul ăsta. Vedeți exact cum am intrat din direcția asta, Transilvania, dealului, chiar și strada, nu știu, strada Transilvania asta pe care suntem. Aici în față, în dreapta, la localul care, cum ai zis, Iulia, că se numește? Casa Bucovineană. Casa Bucovineană. Așa, acolo să stăm și să vă arătăm ce ciorbă mișto de burtă găsiți aici. Bineînțeles, nu suntem sponsorizați, nu nimic de genul acesta, pur și simplu suntem fani ciorbă de burtă, nu aici în dreapta, aici. Suntem fani ciorbă de burtă și dacă tot nu îi să facă maică mea una, știm că aici găsim una dintre cele mai bune. Uite, și terasa e deschisă, pac, minunat, și locuri de parcare și tot ce trebuie. Minunat! Hai, că am ajuns. Am luat 2 ciorbe de burtă, o smântână, 4 felii de pâine și 2 ardeiuți și o apă plată. Și vă arătăm exact cum se face ciorba de burtă adevărată, cât e de groasă aici la noi în Bucovina. Și o să vă zicem exact cât e de bună. Sper că nu o luau degeaba să-și fi schimbat bucătăria și să nu mai fie bună, dar nu cred. Și mâncăm și terminăm clipul de asta. Filmez fără ciorbele, uitați aici ce ciorbă groasă de burtă. Și ce mare porție. Nu știu cum să vă arăt. Iau ardele 100, uite ca măsură. Da. E super mare. Nu pot să vă zic prețurile că nu ne-am uitat în meniu, nu ne știu să fie foarte scump. Că nu e Cluj. Dar uitați ce bine arată și ce groasă ea în sine. Și o porție adevărată de smântână și pâine de casă. Ei, mi se pare că o fac aici sau o cumpără, dar cineva, dar e mai deosebită, chiar e deosebită pâine. No, hai, poftă bună să avem, Iulia la baie, o aștept și pe aia aștept să mă răcească ciorba și vă zicem exact cum e. Ce să zic? Cuvintele sunt deprisoase. E bună? Eu încă n-am curaj, mă tem că încă e fierbinte. Nu e un pic fierbinte. E un pic fierbinte, mai aștept eu. Normal că e bună, ce groasă e, ce bine arată. Hai, poftă mare iubire, mă alătur și eu ție în 5 minute, după încă 5 minute de răcit. Dar știți care e secretul ce puteți să faceți cât timp așteptați să se răcească ciorba de burtă? Pentru că sunteți în Bucovina și aveți acces la smântână adevărată, nu de iaurt bullshit. E asta. Și te dregi un pic. Are 89% grăsime smântâna asta. Dar merită. No, gata, mi s-a răcit și mie asta. Extraordinară. Deci ciorbă, da? Nu supă, ciorbă de burtă. Trebuie să fie groasă, când e rece, chestia asta se întărește, se face solidă. Așa trebuie să fie ciorba de burtă și v-am zis, cum se cheamă localul? Casa Bucovineană. Casa Bucovineană, la intrare în Dorna, aici e ușor găsit. Noi mâncăm liniștit și după aia o luăm spre părinți și ne-am încheiat clipul pe asta. Hai, lăsați-ne să mâncăm. Ce am uitat să menționez e prețurile și ne-am uitat acum cu mine nota de plată, au fost 25 de lei ciorba de vești. 25 de lei ciorba de burtă și în total am dat cu 2 ape, 3 ape, o limonadă, o smântână, ardeiuț, pâine, 109 lei. Da. Un pic mai bine ca la Cluj. Apa e 10 lei. Da. Un pic mai bine ca la Cluj, dar tot sunt ok prețurile și mai ales la cât de mare a fost ciorba, eu zic că merită, părerea mea. Țineți microfonul ca să te audă lumea. Bine ar fi. Deci, dragilor, asta a fost pentru noi pentru astăzi. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumim foarte frumos. Urmează să ne echipăm, să plecăm încetuțul spre casa părinților mei. Dacă ați rămas până aici, să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare dacă nu sunteți și abonați. Ce să mai facă? Like, subscribe, comment, share la prieteni. Așa, și dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos un buton de join, un link de membership, puteți folosi și ăla. Da, dacă nu vreți, nu e nicio problemă. Important e că până data viitoare să fiți buni cu voi. Fiți buni unii cu alții. Și asfaltul scar să avem. Ciao!